V-am promis un video cu validarea datelor și cu frecvența. Hai să începem. Am creat niște tabele. Aceste tabele le primiți goale ca să aveți pe ce exersa. Ca să repetați ce vedeți. Așa. Avem un tabel cu niște mașini cu marca, modelul, culoarea, anul de fabricație. Ce înseamnă validarea datelor? Încercăm să limităm acțiunea utilizatorului în așa fel încât să nu scrie prostii. De exemplu, ca să scrie Dacia e destul de ușor și Ford e ușor, dar Toyota s-ar putea ca într-un loc să scrie cu Y și într-un alt loc să mai scrie în mare grabă cu I. Calculatorul le va considera mărci diferite. Dacă apare odată cu I, odată cu Y, atunci vor fi diferite. Pentru asta, ca măcar astfel de erori să eliminăm, putem să introducem niște reguli. Pentru validarea datelor, dăm click pe tabul Data, selectăm coloana, dăm pe Data Validation un click, Data Validation, yes. Să fie de tip listă, sursa să-i dăm un Enter, să vedem, s-a dus Data Validation, listă, ștergem, dăm un click pentru selecție, selectăm acele valori care sunt acceptabile și dăm OK. Acum, dacă încercăm să scriem altceva, nu mai putem decât astea. Poate că eventual vrem să le aranjăm în ordine alfabetică, pentru că aici apare cam aiurea. Honda, Toyota, Nissan. Să zicem că nu ne place așa cum e. Mergem pe această zonă, marcăm și sortăm în ordine alfabetică. Și acum, dacă vrem să facem o selecție, și pe lista noastră apar mașinile în ordine alfabetică. Hai să vedem ce se întâmplă cu prima coloană. Vedeți aici, în loc de marcă, dacă am vrea să scriem din nou, asta nu ne-ar lăsa. Să marcăm din nou, mergem pe Data Validation, click, Clear All, să-i dăm listă, să-i dăm sursa, îi dăm OK. Bun, s-a făcut. Acum cu modelul și cu culoarea nu ne mai jucăm, marcăm coloana cu anul, facem o validare de date, pe anul dăm că trebuie să fie un număr întreg, whole number, e număr întreg, care să fie between, între. Pot să dau egal cu, sau mai mare decât, mai mic decât, less than, greater than or equal, mai mare sau egal și așa mai departe. Dar noi selectăm between,
anul de fabricație să fie între 2000 și 2020. Ok. I-am dat OK. Și de acum înainte, dacă scriem, hai să vedem, să scriem 1999, dăm un Enter, primim un mesaj de eroare. This value doesn't match the data validation restrictions defined for this cell. Dăm un Cancel și atunci se șterge valoarea eronată. Da? Să mergem înapoi, intrăm încă o dată pe Data Validation, așa, să vedem un Input Message. Titlul nu e important să apară acolo, scriem așa, anul de fabricație, așa, anul de fabricație, să vedem ce am făcut. Oriunde dăm click în coloana asta, ca să știm, ne atenționează Excel-ul că vrem să introducem anul de fabricație. Să introducem 2001, a acceptat. Să punem iarăși 1999. Iarăși am primit un mesaj de eroare în limba engleză. Eu știu că voi toți cunoașteți bine limba engleză și nu vă deranjează, dar poate că faceți un mic programel, așa se zice, fă-mi, te rog, un programel ca să-mi rezolve nu știu ce. Asta un fel de dispreț față de noi informaticienii, că ceea ce facem noi e doar un mic programel. Nu contează că am stat și am învățat mai mulți ani pentru ca să știm să facem repede acel mic programel. Da? Să trecem de asta, marcăm coloana, ne întoarcem la Data Validation, așa, și să-i dăm un mesaj în limba română. Deci, trebuie să fie între 2000 și 2020. Așa, i-am dat OK. Hai să vedem. 1999 și mesajul deja arată mai bine. Asta înțelege și utilizatorul de câmp. Da? Trebuie să fie între 2000 și 2020. Acum e clar. Mai departe, mai mult nici nu trebuie să ne ocupăm de asta. Încă ceva vreau să vă arăt. Pentru validarea datelor din prima coloană, Excel-ul s-a uitat aici, în această zonă, pe care hai să o marcăm cu galben, ca să vedem că, de fapt, nu aparține de tabelul nostru, deci de exemplele noastre. Acum, ce putem să facem? Facem așa un Ctrl X și mutăm undeva mai încolo, îi dăm un Enter și l-am mutat mai departe de tabel ca să nu deranjeze. Dar cine are ecranul destul de mare mai vede și așa ce am făcut aici. Nu-i prea frumos nici așa. Hai să vedem altfel, da? Creăm un alt worksheet pe care să-l numim date pentru pentru validare. Deci nu aparține îi dăm o denumire mai puțin interesantă. Și acum ce facem? Marcăm această listă de aici. Uite, funcționează? Da. E în stare de funcționare. Ok. Marcăm această parte. Îi dăm un Ctrl X ca să se șteargă de acolo. Da?
și date pentru V, dăm un Enter, aici am băgat, ok, da, mergem dincoace, a dispărut, nu mai este acolo. Funcționează? Sigur, perfect, funcționează. Dar cum face Excel acest lucru? Hai să vedem, tot la Data, marcăm coloana, click pe Data Validation, pe Settings, aha, uite ce se... Sursa de unde luăm datele pentru listă s-a mutat de pe sheet-ul actual, de pe Data Validation, s-a mutat pe date pentru V. Date pentru V și acolo vine semnul exclamării, adică asta desparte în referință numele worksheet-ului și pe urmă se face referință la acele celule din care se pot citi aceste date. Deci asta a făcut Excel-ul în cazul în care noi am făcut această mișcare, că am mutat acea parte urâtă, că nu ne place să fie prezent acolo pe worksheet-ul de lucru. Așa, trecem pe problema următoare despre care am mai discutat. Am generat un tabel destul de mare cu foarte multe numere. Să vedem din ce se compun aceste numere. Toate sunt generate cu rand between 1 și 10. Deci în paranteză 1, punct și virgulă 10. Asta e sintaxa funcției rand between, care generează un număr întreg, da? Generează un număr întreg între 1 și 10 aleator. Deci nu se știe care va fi următorul număr. Acum dacă fac orice operație aici, în acest tabel, de exemplu, copiez conținutul celulei cu 1 până jos. Hai să vedem imediat cum las. Uitați-vă, nu chiar în zona marcată, ci așa în ansamblu, la tot tabelul. Se va întâmpla un lucru interesant. Deci priviți așa în ansamblu, în întregime, nu căutați un anume număr. Acum las din mouse, nu mai apăs butonul, s-a modificat tot conținutul. Deci s-au regenerat numerele acestea aleatoare. Deci am un alt set de numere, un alt set de date. Întrebarea este la frecvență, care este acel număr care apare de cel mai multe ori? Frecvența numerelor, care de câte ori apare? Acum avem un tabel de 30 ori 30, da? Deci 30 de coloane, 30 de rânduri. Asta înseamnă că vedem aici pe ecran acum 900 de numere. Astea, dacă vreți, le marchez ca să vedem că e vorba doar de numerotare. Intrăm aici, le marcăm cu roșu ca să se vadă bine că nu aparțin, deci astea nu sunt datele noastre, astea sunt numai pentru ca să ne orientăm în celula marcată, că ne place să avem așa niște coordonate de lucru. Și acum dacă vrem să calculăm frecvența, mergem pe tabul Data, click pe Data Analysis, da? Mergem pe Histogram, care ne caută, Input Range, dau click aici pe Input Range, acum s-a transformat. Hai să vedem ce vreau să îi dau. Tot tabelul, marchez tot tabelul, dau un Enter, pe urmă Bin Range.
bin este setul de valori posibile pentru care vreau să fac calculul, da? Așa, ok, am făcut, am marcat, deci de aici luăm toate valorile posibile, așa. Să-i dăm un output range. Vreau să-mi facă un output chiar aici. Da? Deci marcăm. Am marcat o zonă din worksheet-ul actual ca să nu ne plimbe pe alt worksheet. Îi dau un Enter. Mai vreau să-mi facă și un grafic. Să-mi genereze un grafic și îi dau OK. Acum, poate că ni se pare că acest grafic e mic. Oh, l-am prins greșit, așa, îl trag mai încoace, măresc să văd mai bine și am aici frecvența. Ăsta apare de 102 ori, deci 2 apare de 102 ori, 3 apare de 81 ori. Da, și așa mai departe. Deci e o chestie interesantă, nu știu la ce puteți folosi asta. Mai dau încă un exemplu cu zarurile. Asta deja e un lucru un pic mai util pentru că s-ar putea să vă jucați, vine iarna, vă plictisiți și acasă la un ceai fierbinte într-o dupămasă sau seara vă adunați cu prietenii și aruncați cu zarurile timp ce povestiți. Și atunci, dacă mi-amintesc bine de regulile jocului, se aruncă două zaruri care au punctele de la 1 până la 6, pentru că pe un cub, având 6 suprafețe, pe fiecare putem pune numere diferite, de la 1 până la 6, cu niște puncte. Așa. Și aici, în coloana asta, am numerotat aruncările, am presupus aici o partidă de 50 de aruncări, da? Aruncăm zarul, luăm în mână, aruncăm cele două zarurile, de pe unul iese 1, celălalt zar dă 6 și suma celor două ne dă 7. Deci generatorul de numere aleatoare, vedeți, iarăși, rand between 1 până la 6. Acum, dacă nu ne place acest set de date, pur și simplu fac o copiere și s-a schimbat tot tabelul. Da? Deci, să vedem posibilitatea câștigului. Deci dacă pariem pe suma aruncată, ce ne spune matematica? Sau experiența dintr-un număr mare de aruncări cu zarurile. Dăm iarăși cu histogram, da? Așa, input range, acum le șterg pe toate pentru că ieri am avut o discuție la cursul online. Oh, ce-am făcut? Uite, mi-a dispărut. Ia să-i dăm cancel și aducem înapoi cu un undo, da? Pe Data Analysis, histogram și să-i dăm zona din care nu
Uite, asta e zar 1, zar 2, deci mergem până la capăt. Da? Deci de la B2, da? Deci de aici merge. Hai să-i mai marcăm o dată. Așa. Bun. Bin range va fi asta de aici. Să nu ne speriem că sunt acolo numerele noastre, da? Și să ne dea și un grafic. Output range. Vreau output range să fie aici, zona asta, ok. Ne-a dat o situație foarte ciudată. Suma 7, 8, 9, 10 nu a ieșit la nicio aruncare. Hai să refacem că asta pe undeva parcă zice că mai dăm o dată Data Analysis, histogram, selecțiile le acceptăm acum, îi dăm OK. Deci, într-adevăr, suma 8 n-a ieșit niciodată. Nu-mi vine să cred. Da. Poate că nu m-am uitat bine la ceva. Alegem. Deci, cu zaruri. Dăm cu zarurile până la 50. Bit range este asta. Pentru output vrem aici, în această zonă, și să-i dăm OK. Da, în graba cea mare am făcut greșeala de începător. Data Analysis, histogram, că noi căutăm suma, nu separat fiecare. Aruncare de zar. Deci, introducem în studiul nostru suma. Pentru bit range, adică valorile posibile aruncate, să fie asta. Pentru output, selectăm iarăși o zonă și să-i dăm OK. Ne-a creat, e foarte frumos. Tragem un pic mai încoace, mărim și aici aveți statistica corect făcută dintr-un joc de zaruri.
Bine, la locul de muncă puteți distra colegii că se poate modela chiar și acel joc. Poate unii, uitați, vedeți, se marchează tabelul generat dacă selectăm reprezentarea grafică. Da, bine, deci asta am fost dator să vă povestesc și să vă arăt și atunci în filmul următor, care trebuie să vină înainte de întâlnirea noastră, pentru că am observat că vă place mai mult să discutăm în așa fel încât să primiți înainte de o oră și fișierele și filmul, așa că astăzi vă pun la dispoziție acest film, mâine pun la dispoziție următorul film în care arăt cum lucrăm cu mail merge, adică facem o legătură între Excel și un document Word și atunci consider că rămâne o parte, un pic de timp rezervat pentru întrebări și în cazul în care nu prea aveți timp sau întrebări nu prea aveți, atunci vă fac o scurtă prezentare a sistemului Microsoft Access, pentru că tot am spus, Excel nu este pentru toate problemele. Există situații în care Excel-ul nu e destul de puternic și acolo avem nevoie de altceva. Vom vorbi și despre Access, dar data viitoare va fi Mail Merge. Ok, la revedere!